Filantropul. De Hans Magnus Enzensberger. În românește de Victor Scoradeț. Adaptare radiofonică Mihai Lungeanu. Pot să suport tot harababura asta nenorocită, tot haosul ăsta nemernic. Unde este? Unde este Jacques? Jacques, unde este Jacques? Nu l-am văzut, madame. Singur umblă de colo până colo, fără niciun rost. Așa un parazit. Așa e. Ca și dumneata, Picard. Trândăviți. Aș putea să dau o fugă acasă săptămâna asta, să învăț eu nevasta și copii. După toate astea, mai vrei și concediu? Păi, soția mea și... Păi, numai de asta să dețin stare, să duceți pe lume neisprăviți ca voi. Dacă mai călcați o singură dată în cârciumă, vă dau afară pe amândoi. Asta e tot, madame? Nu, așa nu mai merge. Trebuie să fiți în fiecare seară la dispoziția mea. Asta e tot, madame? Nu, cât e ceasul? Da, e aproape 11, madame. Să-mi găsești pe Jacques imediat, da. Și să-i spui să plece îndată la domnul Diderot. Diderot. Rog pe domnul Diderot să vină la mine neîntârziat. Servitorie! Servitorie! Doamne Dumnezeule, ce furtună, o adevărată vijelie! Ce a mai vrut, madame? Ah, dragul meu, Jacques, dacă ai fi văzut-o aici, în mijlocul camerei, schițându-ne un portret de mai mare dragul... Nu-mi închipui. Îți închipui? Eu, Picard, nu sunt decât o pramătie libidinoasă. Tot ce se poate. Iar tu, Jacques, nu ești decât un coate goale, un parazit și un bețivan. Vrea să ne dea afară. Așa a spus. Dacă așa stă scris acolo, sus, eu ce mai pot să fac? Și când te gândești că ceilalți servitori ne invidiază, ce stăpân, ce oameni luminați! Ah, dacă ar ști ei... Poate că au dreptate. Știi ceva, dragul meu, Jacques? Eu nu mai rezist nici măcar o zi! Hai să reziști exact cât scrie acolo sus că ai să reziști. Nici măcar o zi în plus sau în minus? Știi ceva? Eu am impresia că acolo sus nu stă scris decât că trebuie să înghiți orice. De pildă, să ți se spună parazit! Nu te-a izbit niciodată faptul că toți stăpânii își consideră servitorii leneși, proști și stricați? Ba da! Ei? Și ce face unul care nu e leneș, prost și stricat? Unul care nu e leneș? Își ia măsuri de apărare, nu? Greșit? Face pe prostul și pe leneșul. Calmul este arma noastră cea mai bună, dragul meu, Picard. Hai, dragul. Hai, vino cu mine, voi. Ce asta, Picard? N-ai plecat încă? Nu știți, tocmai îl puneam la punct pe Jacques, madame. Afară! Da? Și să nu te mai văd în fața ochilor mei, fără domnul Diderot. Am înțeles. Ieșiți amândoi! Madame! Servitorii ăștia! E casa plină de trântori și colată peste pupăză, povestea cutreată. Ascultă, Boliu, știi să citești? Madame! Ai jucat vreodată teatru? Numai la școală, madame. De fiecare dată îmi dădeau să joc rolul martirei. Oh, nu mă îndoiesc. Iubesc teatrul mai mult decât orice pe lume. E un sentiment unic să te afli pe scenă. Bine. Poți să-mi prezinți ceva? Cu cea mai mare plăcere. Aș dori să vă prezint... Da? Dragă mea, dacă ai ști prin ce am trecut, mă simt ca și când aș fi fost trasă pe roată. Te rog să iei loc, dar nu înainte, dar te îmbrățișa, draga mea, Sofie. Vai, draga mea, tu. Pe căldurile astea, Parisul e ca plumbul topit, toată mizeria de pe străzi și duhorile alea. Ți se face scârbă. Chiar așa? Chiar așa. Nici nu ai idee ce vin oduși tu aici cu parcul ăsta al tău. La o leghe depărtare de oraș. Da, asta e adevărat. Spune-mi, draga mea, cum ai călătorit? Îngrozitor!
Nervi, gelie, fulgere, furtună, grindină, ulițele pline de zloată, cai, niște mârțoage. E drept, vizitivul era un tip amabil, mai rar așa ceva în ziua de asta, mototol, teribil de mototol. 3 zile am făcut pe drum. Am crezut că mor. Nici nu știi cât mă bucur să te revăd, draga mea, Sofie. Dar de ce? De ce graba asta? Fug de un amant? Asta nu e ceva nou. Și cine e bărbatul care te-a pus pe fugă? În primul rând că nu-l cunoști. Și în al doilea rând nu e de mine îndrăgostit, ci de fica mea. Da. Tânărul nu e chiar rău. Poate nu din calea afară de inteligent, dar în rest înalt, ținută frumoasă, proaspăt, plin de nerăbdare ca un armăsar tânăr. Va să zic că îți place, a? Nu vreau ca Henriette să se mărite cu el. Cum așa? Ce argumente ai împotriva acestei legături? Familia! E vorba de familia Cronsei, vecinii mei. Ah, vecinii tăi, dar știu, se spune că sunt oameni foarte cumsecați. Stau cuibăriți pe moșia lor ca melcul în salată. Ultima apariție editorială care le-a ajuns la ureche a fost Biblia. Cât despre bucătăria lor, cazan, draga mea, cazan. Pe deasupra mai au și o sănătate revoltătoare. De îndată ce se luminează de ziua, îi și vezi cum coboară scara cu un zâmbet larg pe față, ravisați de monotonia în care trăiesc. Bine, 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 bine. Dar dacă el o face fericită pe Henriette? Dar eu? Cu mine? Ce se va întâmpla? Dar și tu te-ai născut la țară. Un motiv în plus să fug de ea. Și ce se va întâmpla mai departe? Se va găsi cu siguranță alt tânăr, mai inteligent, cu relații, unul cu care să mă pot măcar întreține. Dar și care o să o facă nefericită? Nefericită cu unul, nefericită cu altul? Ce importanță are? E același lucru dacă o femeie își alege singură nefericirea sau dacă e condamnată la nefericire de către altcineva. Să vorbim mai bine despre tine. Ce mai face adoratorul tău platonic? Oh, l-am trimis la plimbare. Mă scot din sărite tinerii ăștia care pretind că mă adoră, da? În realitate nu vor decât să am grijă de destinul lor. De o mamă, draga mea, au ei nevoie. Să te compătimesc sau să te invidiez? Dar cu spiritele tale, cele emancipate, ce se mai aude? Spiritele emancipate, aceste spirite emancipate, sunt pe zi ce trece tot mai pedante. Iar enciclopedia lor s-a împotmolit. Marianne, iartă-mi curiozitatea, ce este de fapt o enciclopedie? Dacă nu știi, de exemplu, ce este acela, un brahman sau un bartelemit sau cum se coace pâinea sau ce este acela, un cerșetor, găsești toate răspunsurile în fascicolele lor. Deși toată lumea le știe, Diderot le știe mai bine decât toată lumea. Îl mai vezi? Mult prea rar, din păcate. Pretinde că are mult de lucru. Am o piatră de moară legată de gât. Se teme că cei de la curte vor să interzică enciclopedia. Ar scăpa de piatra de moară. Se agață de ea cu unghiile, se simte chemat să devină binefăcătorul omenirii. A devenit cumva evlavios? Nu, draga mea, nu. Face doar pe filantropul, pe iubitorul de oameni. Trebuie să le dai dreptate dușmanilor, mai ales atunci când se așteaptă mai puțin. Asta îi descumpănește. Ar vrea să ajute pe toată lumea. Nu știe să spună nu, asta e. No, și în același timp alergă după femei. E, asta o face dintotdeauna. Crezi că îmi simte lipsa? Marele lui avantaj e că nu știe niciodată ce e cu el. Continuă să fie sclipitor la supeuri, joacă mult, face datoria. E cânzenin când încrâncenat, ba tună, ba fulgere, ba se lasă furat de entuziasm. Cine știe ce grijă îl macină. Te poți afla și singură. Am trimis să-l aduc aici. Am nevoie de el pentru teatrul meu. Premiera. Cât de curând, draga mea, cât de curând. Mă tot întreb cum te reușești să arăți mereu atât de bine. Draga mea, Marianne. Ca și tine, draga mea, Sofie. Numai că acum pare epuizată. Ar trebui să te odihnești puțin până vine Diderot. Vrei să te conduc? Nu,
nu-i nevoie, nu-i nevoie. Cunosc foarte bine casa asta. Bine, o dină plăcută. Ai văzut, Beaulieu? Puțin cam exaltată, dar își joacă bine rolul. Ia spune, dumneata, ce-mi poți recita? Din Molière, Mizantropul. Da? Bine. Îmi sunt o suferință. Poți, dumneata, să crezi flăcăi mulți cu care atât te-i fumurezi și că e greu să judeci cu învățături de viață cât face prețul astăzi cu care-l iei din piață? Bravo! Bravo! Nu-i rău deloc! Aș putea să vă întreb cum se numește piesa pe care intenționați să o puneți în curând? Că nu e scrisă. Și cu toate acestea vreți să... Ne-am propus ca peste 3 zile să prezint un spectacol cu o piesă care încă nu există și despre care nimeni nu are habar de unde o să apară. Probabil că dramaturgii se vor sfâșia pentru această comandă, nu-i așa? Nici nu bănuiești cât de capricioase sunt aceste fiare și dramaturgii. Totuși am sentimentul că... Oh, Beaulieu, tu cu sentiment. Ah, Maria! Stai. Ce faci? Ce? O, Beaulieu, nu aici, nu aici. Ce strice prin cap, Doamne? Beaulieu, du-te după Madame de Verdiac. Ai grijă să se odihnească puțin. Desigur, desigur, Madame. Madame, Picard mi-a spus să mă duc să-l caut pe domnul Diderot. Și unde se află acum domnul Diderot? Eu cred că graba este întotdeauna o greșeală. Cred că n-ar fi trebuit să mă grăbesc așa. Știți că domnul Diderot locuiește sus, sus de tot. Al naibii de sus. Curat alpinism să ajungi la el. O scară îngustă ca pentru găini. Urc și urc și urc. Mi-apare în față o fată. Cât se poate de apetisantă, vă rog să mă credeți. Mademoiselle, aici locuiește cumva faimosul domn care scrie cât e ziulica de lungă? Dulce foc, micuța. Prima ușă pe stânga, zice. Dar încă mai doarme. Jacques, privește odată cu frecăreala asta. Vine sau nu vine? Vă grăbiți, madame. Trebuie mai întâi să-l trezesc. Stau pe gânduri dacă să bat la ușă sau să o deschid cu un șut. Când colo, ușa cedează ușor și eu mă prăvălesc în cameră. Domnul Diderot, șade în vârful patului, clocotește de mânie, se ceartă, înjură, dar cu o duioșie cum nu mi s-a mai întâmplat să aud. Prietene, mă întreabă, nădăjduiesc că nu te răni. Jacques, gura lui v-a furisit. I-ai transmis ce trebuia. Când vine, asta mă interesează. Madame, mă zăpăciți de tot. Nu ați putea să-mi puneți întrebările una după alta? E, asta e prea de tot. Am să te dau afară. Atunci va trebui să vă descurcați fără servitori. O lume fără servitori ar fi raiul pe pământ. Dacă așa o sta scris acolo, sus... Sus! Madame! Da ce? A sosit domnul Diderot. Oh, în sfârșit! Am adus pană, cerneală și hârtie. Bine, bine, puteți pleca. Madame! Diderot, fiți binevenit, dragul meu. Vedeți cu ce fel de lichele trebuie să mă descurc. Mi-e așa de greu. La fel cum regele depinde de ministru, ministru de secretar, bogatul de sărac, iar săracul de câinele său. Servitorul dumneavoastră m-a smurs din somnul de care aveam atâta nevoie. Era aproape 5 dimineața când am ajuns acasă. Dar unde ați fost? La Grim. La Grim? Doamne! Nu reușesc să vă înțeleg simpatia pentru neamțul ăsta rivist. Este insuportabil. Da, este, da. Tare aș vrea să știu cine i-a dat titlul de baron. Vă exploatează. Corespondența lui trăiește din ideile dumneavoastră. Da. Își trimite fițuica aceea lui până în cele mai îndepărtate cătune din țara aia a lui. Și la Gotha și la Weimar există oameni care știu să scrie și să citească. Grimul ăsta al tău
Nu are niciun fel de maniere. În schimb, are cel mai bun frizer din tot Parisul. Oh, recunoașteți că ați întârziat la el pentru că v-au sărbătorit? Oh, nu există o cară mai grea decât admirația pentru spirite, un fel de, cum să vă spun eu, hârtie de prins muște. No, rămâneți la masa de joc până ce pierdeți și ultimul gologan. Numai să nu pierdeți nicio indiscreție. Nu, eu îmi țin urechile astupate și invidiez pe ignoranți. Pentru ei liniștea e împărăția cerurilor. Da? Atunci cum se explică plăcerea cu care îl frecventați pe Grim? În timp ce pe mine sunteți în stare să mă lăsați pradă singurătății, fără nicio remușcare. Știți bine cu câtă bucurie vin la dumneavoastră. Da, nu te cred. Dacă ar exista ceva care să mă poată împiedica să vă văd, aceasta ar fi, ar fi suita dumneavoastră de tineri. Ah, uneori îmi urăsc musafirii. Toată banda asta ar fi în stare să mă părăsească și mâine, da, dacă nu aș avea teatrul meu. Oh, ei, teatru, da? Teatru. Da, domnule Didro? Da, știți și dumneavoastră cât se poate de bine care este situația scenelor noastre oficiale. Știu, da. Îngrozitoare. Vreau să arăt ce este aceea, o comedie adevărată. Teatrul meu particular este mic. Da, e mic, e mic. Teatrul e mic, dar vă costă enorm și vă aduce numai neplăcere. E o mică extravaganță. O premieră pentru câteva zeci de spectatori, de două, trei ori pe an. Aruncați mărgăritare înaintea porcilor. Un obicei care are în el ceva de-a dreptul eroic. Asta cam așa e. Dar există anumiți cretini foarte suspuși care mă amenință cu cenzura. Iubita prietenă, eu iubesc cenzura. Da? Da, da, da. Ea e adevărata critică. Nu uitați că riscul e cel mai generos izvor de inspirație. Există 1000 de oameni în Paris gata să renunțe la toate decorațiile numai pentru a participa la unul din spectacolele dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru asta. Și asta pentru ce? Pentru că oricare dintre ele poate fi ultimul. Palpitant, nu? Da, dumneavoastră poate vorbiți din experiență, dar eu nu sunt deloc dornică să o pățesc. Dar de cine vă este teamă? De procurorul general despre care s-a vorbit foarte mult aseară la Grim? Ah, un individ mișel, perfid, fățarnic, uns cu toate alifile, o lichea obtuză, da, da, care se străduiește, da, da, se străduiește de ani de zile să-mi facă viața insuportabilă. În cazul acesta veți fi bucuroasă să aflați că prăbușirea lui, da, e o chestiune de săptămâni. Ei, nu, nu, chiar poate de zile. Oh, ce drăguț! Da. Așezați-vă și povestiți-mi. Da. E bine, acest domn Dubois, care nu mai are niciun fir de păr pe cap, s-a amorezat de un heruvin de 18 ani, al cărui bucle blonde trec, nu știu de ce, drept irezistibile. Da, și fiindcă bătrânul s-a îmbogățit fără măsură de când deține în alta funcție, băiatul trăiește sub același acoperiș și îl mulge fără nicio jenă. Când un hoț fură de la alt hoț, dracul își râde în barbă. Așa este. Da, asta încă nu e totul. Blondul heruvim descoperă printre hârțoagile binefăcătorului său anumite scrisori din care rezultă limpede ca lumina zilei că procurorul general s-a lăsat mituit. Bine, e vorba de mai multe milioane, e vorba de... Pot să-mi imaginez. Da, da, da. Nu, încă, nu, încă, nu, nu. Domnul Dubois plătește, însă e foarte zgârcit, pe când micul său odor nu e deloc modest. Vrea acasă la țară. Procurorul pune să-l aresteze, dar unde sunt scrisorile? Ele apar de bună seamă în consiliul secret. În acest moment, scandalul nu mai poate fi mușamalizat. Nu e așa că e o poveste, e o poveste delicioasă. Este o intrigă ticăloasă. Este ultimul lucru pe care mi l-aș fi imaginat. Da. Să o povestiți tocmai dumneavoastră, cel care nu vreți să știți nimic despre bârșele din saloare. A, nu, eu mă gândeam că istorisirea s-ar putea să vă facă plăcere. Este exact povestea de care am nevoie. Da. Mâna dumneavoastră iscusită poate să o facă nemuritoare. Stați că nu înțeleg. Am nevoie de o piesă de teatru scrisă de dumneavoastră. Cel târziu, mâine. Iată motivul pentru care v-am chemat aici grabnic. Da. Sunt absolut dezolat. De ce?
nu pot să vă satisfac această dorință. În primul rând pentru că mă simt astenizat așa de muncă, am așa o stare de... Astenizat, ceea ce nu vă împiedică să zăbăviți la masa de joc până la ora 5 dimineața. E adevărat, și în al doilea rând port pe umeri un cap care nu primește ordine. E așa, e mai... Nu știu dacă spre fericirea sau spre nenorocirea mea, dar nu... Iar în al treilea rând vă pot numi oricând 15 oameni tineri care v-ar putea, da, care v-ar putea livra ceva mult mai amuzant decât ce-a scris. Nu, 15. eu vă vreau pe dumneavoastră și nu pe altcineva. Da, asta, nimeni nu e în stare să fie atât de plin de spirit și totodată atât de rău ca dumneavoastră. Bine, eu sunt cunoscut pentru bunătatea mea de fier. E, știu, știu să apreciez asta. De altfel, ori de câte ori ați publicat ceva, da, a ieșit un scandal. Vedeți. Hai, domnule Didro, nu vă cer să scrieți o capodoperă. Nu, să știți că am așa, am multe capă. Știți bine că de 15 ani scriu mereu tot același lucru. Da, cred că vă referiți, de fapt, la îndoielnicile dumneavoastră afaceri amoroase. Sau, mă rog, la îndatoririle dumneavoastră frivol. Oi, măcar de-ar fi ale mele. Vă ocupați de datoriile vreunui prieten? Nu, e prea mult spus. Nu, e bine avocatul de bros, speculantul, aventurierul. Da. Se află la ananghie. Serios? Iertați-mă, dar vă mărturisesc că mi-am permis să-l invit. Aici? Aici. M-aș retrage în grădină și în câteva minute povestea ar fi lămurită. Domnule Didro, rostul unui speculant este acela de a jongla cu banii. Rostul dumneavoastră este acela de a rămâne la manuscrisele dumneavoastră. Și încolo, credeți că trebuie să vă amestecați în toate? Nu. Rațiunea în persoană. Bunul samaritan își instalează cartierul general al activității sale aici, la mine. Nu aș vrea pentru nimic în lume să vă deranjez. Dar puteți să vă simțiți ca acasă. Oricum, n-am să vă permit să plecați înainte ca piesa să fie gata. Nu pot să vă promit nimic. Va să zic că stagiunea începe peste câteva zile. Eu sunt disperată și am nevoie disperată de un autor. Apelez la vechiul meu prieten și el ce face? Mă refuză, mă ignoră. Stați puțin. Sunt indiferentă. Cred că și pe un lacheu l-a strata mai bine. Da, departe de mine așa ceva. Știu. Va trebui să apelez la bunăvoința evidentă pe care vă arată domnișoara Beaulieu. Oricum, înclinația către dumneavoastră pe care o are domnișoara Beaulieu îi face cinste. Acum, eu chiar nu pot să vă ascund că domnișoara Beaulieu da. Mi se pare așa, numai așa o tânără, mă rog, e foarte bine crescută. Da, în cazul acesta nu-mi rămâne decât să sper că va pune o vorbă bună pentru mine la domnul Didro. O voi trimite îndată. Trebuie să recunosc că toată povestea asta începe să mă abuze. Domnule Didro, da. Ați reușit să scoateți pe doamna Deșepi din sărite. Da. Iar dumneavoastră aveți aerul cel mai mulțumit din lume. Aerul? Păi aerul e foarte apăsător aici. Credeți că ne așteaptă vreo vijelie? Ei, asta ar fi numai din vina dumneavoastră. Vă amuzați pe seama tuturor. Ați văzut cât de repede se transformă vremea? Dar vă simțiți foarte legată de Madame de Chepin? Asta nu vă privește câtuște puțin. Lângă ea nu te plictisești niciodată. Spuneți-mi, ce părere aveți? Să scriu? Să scriu piesa sau să o refuz? Pot citi pe chipul dumneavoastră cât de mult doriți să jucați un rol. Dacă vreți să-mi faceți o favoare, atunci mențineți-vă refuzul. Dar dacă aveți de gând să cedați, atunci vă rog să o faceți doar de dragul doamnei. Draga mea, tot ce scrii pentru scenă e un efort zadarnic. Ori nu face doi bani și atunci mai bine renunț, ori vine regizorul și scalcă piesa în picioare până nu mai rămâne nimic din ea. Regizorii ăștia, regizorii sunt o adevărată calamitate. Însă și mai rele sunt domnișoarele din lumea bună care fac pe actrițele. Poftim?
și care nu au învățat nimic. Eu nu le-aș angaja nici măcar la un teatru de provincie. Bine, și asta mi-o spuneți cu 3 zile înainte de prima mea apariție pe scenă? Vă rog, eu renunțați. Hai, uite, uite, jucați-vă mai bine cu bigudiurile. E mai bine. Dar adineaure ați spus că... Ce-am spus? Da. Așa, Mărasel, doamna are nevoie de dumneavoastră. Jacques, în sfârșit, domnule. Jacques. Ah, vino cu ce bine că te văd. Adu-mi, te rog, ceva de băut și o mică gustare. Hai, niște pui, niște... Ia uite-te, uite-te tu la mine cum stau eu aici, cum scormonesc și îmi baltratez creierul și cum nu-mi vine nicio idee. Hai. Dar este musai să vă vină tot mereu idei, da, domnule. Ce să fac? Mă tem că da, asta mi-e meseria. Ce să facem? Asta-i... Ei, în cazul acesta sunteți demn de toată mila. Da, pentru că trebuie să scriu o piesă și nu știu cum să fac. Dacă nu știu, uite, nu știu. Dar de ce, ce vă frământați atâta? Nu se joacă piesa dumneavoastră, se va juca piesa altuia. Încă nu am văzut vreun teatru care să rămână gol numai din cauza că autorilor nu le trece nimic prin cap. Domnule Didrou, da. Știți ce vă lipsește dumneavoastră? Ce anume? Ce? Liniștea. Liniștea, domnule Didrou. Liniștea nu există. Nu există liniște? Nu, pentru că societatea omenească e ca o vârtelniță, ca un mecanism, știi, care ne pune în mișcare prin faptul că noi îl punem pe el în mișcare. Da, sau viceversa, exact. Adică fiecare gâfăie în spatele celuilalt. Din nevoie, din plictiseală, din lăcomie. Vai de cel ce și-a propus să înțeleagă această mașinărie. Pacturile oamenilor virtuoși nu fac decât să consolideze ticăloșia. Idioții au somnul lin. Dar noi, ceilalți. Dumneata, dumneata mi-aduci tot ce-mi trebuie pentru a fi hrănit. Dar nu mă hrăniți ca să vorbesc. Mă hrăniți ca să-mi închideți gura. Așa e? A? Hai, contrazice-mă. De ce nu mă contrazici? Zi, hai, acum chiar își cer să mă contrazici. Hai, Jacques, zi. Ce să mai zic, Jacques? Văd că am rămas singur. Domnule Diderot! Ce s-a întâmplat? Văd că ești agitat. Da, sunt. Știți, afară e o mulțime de fețe luminate care întreabă de dumneavoastră. E ca într-o antecameră. Trimiteți-i pe toți la plimbare. Dar nici nu vor să audă. Atunci n-au decât să aștepte. Ia povestește-mi așa pe îndelete. Dar cine mă caută? Da, primul are cizmele murdare și ține sub braț un bici de birjar. Mârie ca un câine și scrâșnește din dinți ca un creditor care arde de nerăbdare să-și recupereze banii. Da. Dar să știți că și celălalt e la fel de dubios. Care e celălalt? Un nins elegant, așa, din cale afară, e ciudat, parcă ar fi de pe celălalt râm, nu știu, se plimbă pe coridor în sus și în jos, funzărește niște hârtii și mormăie de un singur. Mormăie, dacă mormăie de bros, mai departe. Pe urmă, mai un tânăr cu un buchet mare de flori. Flori? Flori? Da. Pentru mine? Nu cred că sunt pentru dumneavoastră. Știți? Eu cred că este noul admirator al doamnei. Da. Bun, asta e tot? Nu, mai sunt. Poftiți, domnule Didrot. Vinul dumneavoastră alb. Un vin alb, nu șampanie? Dar nu ați spus nimic despre șampanie. La dejun beau întotdeauna șampanie. Nu am știut. Ai aflat acum. Să fie din aceea veche de 5 ani cu etichetă verde. Vinul poți să-l duci de aici. Prea bine, domnule Didrot. Icar? Da. Ia continuă. Așa. Ar mai fi și o doamnă. Da, o doamnă? Da. Păi de ce nu ai spus așa de la început? Poartă doliu. E tristă. E tristă, dar nu de neconsolat. Da. Auzi, aș vrea să intre mai întâi văduva. Și cu ceilalți ce fac? Să mai aștepte, să... Aha. Știu, poftim, ține am pentru dumneata și pentru nevasta dumneitare. Sunt sigur că ai o nevastă, nu? Așa, și 3 copii. Da, nu 3, 5 copii, domnule Diderot. 5 copii. Madame nu dorește să-i vizitez. De asta e rău? Nu e rău, e foarte rău. Lăsați cam să stea de vorba cu stăpâna dumneitare. Da? Acum, poftește pe văduva. Vă mulțumesc mult, domnule Diderot. Da. Poftiți, madame. Trebuie să mă așez. Vă rog.
Am alergat prin tot Parisul. Da. Oh, un calvar pe vreme ca asta. Madame, da. Pe mine mă căutați? Da. Nu mi-a fost ușor să vă găsesc. Pretutindeni am întrebat de domnul Diderot. Vreți să-mi dați, vă rog, frumoasele dumneavoastră mâini? Da. Faceți-vă comodă. Da. Numele Bertrand vă spune ceva? Bertrand. Capitanul corăbiei Dragonul, care s-a scufundat în dreptul coastelor Chinei. Echipajul a fost salvat. Da, capitanul, soțul meu, să nu-mi spuneți, s-a necat. Oh. 23 de ani a servit în marină. Tot respectul meu pentru capitan și întreaga mea admirație pentru frumoasa lui văduvă. Nu de admirație am eu nevoie, ci de ajutorul dumneavoastră. Da. Ne-a lăsat pe mine și pe fiul meu, fără niciun ban. M-am dus la minister și am solicitat o pensie care nu v-a putut fi refuzată, dar cu care nu sunt mulțumit. Ce să facem? Statul nu are bani. Statul nu are niciodată bani în astfel de cazuri. Banii mi ajung, numai că aș dori ca pensia să fie transmisă asupra fiului meu. Eu vă înțeleg, înțeleg această dorință, dar îl înțeleg și pe ministru, care nici nu vrea să audă de așa ceva. Cum așa? Păi sunteți tânără, sunteți plină de energie, arătați extraordinar, ce să mai spun. Da, dacă mi se întâmplă o nenorocire, ce se va alege atunci de fiul meu? Toți funcționarii cu care am stat de vorbă erau fericiți că mă pot da afară. Nu. Ne pare rău, doamnă, dar suntem extrem de ocupați. Dar chiar că nu-i foarte politicos din partea lor. Care este prețul pe care acești domni îl cereau pentru ajutorul lor, nici nu vă puteți imagina. Poate că totuși pot. Sunt un om de onoare, ca și dumneavoastră. Acesta e motivul pentru care ați apelat la mine? Se spune că aveți totuși oarecare influență. Vai, oamenii vorbesc vrute și nevrute. Dumneavoastră însă nu. Așadar, ce e de făcut? În principiu, trebuie să te implici așa cu maximă pasiune în tot ce faci. Dumneavoastră, ați fi dispus să vă implicați? Dacă nu se poate altfel, stați să ne gândim puțin. Cred că ar fi o posibilitate, firește dacă și dumneavoastră ați fi de acord. Cu ce? Nici cel mai bun prieten al meu nu m-ar asculta decât dacă i-aș vorbi despre o chestiune care mă privește personal. Prietenul dumneavoastră? Nu înțeleg. Mă gândeam la domnul Malver, ministru poliției. Mă bucur că aveți asemenea prieteni. Aș vrea să... Domnule Diderot, șampania dumneavoastră. Așa, Jacques, așa, da, așa. Permiteți-mi, doamnă, să vă invit la masă, Jacques. Da. Încă un pahar, da. Un tacâm pentru doamna. Da. Nu, mulțumesc, nu e nevoie. De ce? Șampania este excelentă. Nu, mulțumesc, nu mă rog. Dacă doriți, Jacques, asta e tot, o să te retrag. Domnule, doamnă. Așadar, veți vorbi cu domnul Malver. Deci e adevărat ce mi s-a povestit. Ce? Chiar faceți ceva pentru oamenii care vă solicită sprijinul, nu? N-aș fi crezut. De ce? Pentru că una e să scrii cărți inteligente în care se demonstrează de ce merge rău celor cărora le merge rău, și cu totul altceva să faci ceva concret pentru acești oameni. Eu aș prefera să rămân la cărțile mele, dar se pare că lumea întreagă s-a vorbit să mă împiedice să scriu. N-aș vrea să vă fiu o povară. Nu, cu dumneavoastră e altceva. Sunteți femeie, sunteți plină de viață, încăpățânată, chiar frumoasă. Trebuie să mărturisesc că mi-imaginam cu totul altfel pe filozofi. Mai puțin coruptibil. Și dacă vă promit că am să vă tratez ca și când ați fi urâtă, ofilită și ursuză. Trebuie să vă vorbesc. Aveți muzafie, da, să mai aștept afară. Nu, rămâneți. Vă rog să mă scuzați. Așadar pot să contez pe sprijinul dumneavoastră. Cu siguranță, vă rog să reveniți și să-l aduceți și pe fiul dumneavoastră. Mulțumesc. Aș vrea să-l prezint domnului Malver. Domnule Malver, mă voi întoarce cu fiul meu. Da, vă rog să vă conduc. Nu, nu-i nevoie să mă conduceți. Da, nu-i nevoie. Malver? Care Malver? Malver, ministru. Vreau să-i joc o mică festă. Cu ajutorul doamnei Îndulia? Da, cu ajutorul ei, sau pentru a-i veni în ajutor.
Îl pierdeți timpul cu comedii, cu mistificări. Oh, te-ai transformat în om serios, domnule de Bros. Am venit să-mi iau rămas bun. Afacerile mele s-au năruit. Sunt ruinat. Nu se poate. Afacerile dumneavoastră au fost întotdeauna un mister pentru mine. Tocmai pe acest mister s-a bazat și succesul meu. Ascultați-mă. Da, vă rog. Nu vreți să luați loc? Nu, mulțumesc. Fiecare mare oraș al Europei colcă de paraziți și de lichele îmbrăcate elegant. Da. Adunați o mână de astfel de inși, dați-le niște bani de buzunar și instalați-i în cele mai importante puncte comerciale. Din acest moment, agenții dumneavoastră nu mai au nevoie decât de un credit învăluit în mister, da, și vă aflați pe drumul cel mai scurt spre avere uriașe, evită din mea. Stai puțin, că șampanie? Nu, mulțumesc, nu. Stai, te rog, fă-mă să înțeleg. Cum așa, cum... Îi puneți pe oamenii dumneavoastră să opereze schimb după schimb sume din ce în ce mai mari. De câte ori vi se prezintă aceste hârtii, le achitați cu promptitudine. Afacerile astea nu vă costă niciun ban, dar vă asigură un credit uriaș la toate băncile importante. Stai, că mă tem că încep să înțeleg. Într-o bună zi, agenții dumneavoastră dispar pur și simplu de pe fața pământului. Și odată cu ei o mare sumă de bani pe care dumneavoastră ați împrumutat-o. O săptămână mai târziu, banii își fac din nou apariția în portmoneul dumneavoastră. Pe dacă nici asta nu este mistificare. Toată lumea știe că ceea ce numim noi bani nu este decât o mistificare. Da. Din păcate, unul dintre agenți mi-a luat-o înainte, a încasat totul, iar eu am rămas cu un morman de hârtii false. Da. Acum am de ales între a-mi salva onoarea sau viața. Da. E o alegere ușoară. Moartea ne scapă de tot ce ne aparține. Nu fi necugetat de Bros. Stai, știu de acum ce o să faceți știu, voi. Știu. O să-i mai stoarceți pe creditor de câteva sute de ludovici, o să vă aruncați în primul poștalion și o să vă încercați norocul din nou, dar sub alt cer. E un efort zadarnic să alergi după o fantomă care nu există decât în mințile noastre. Luați seama, insinuările filozofiei pot deveni primejdioase. Dumneavoastră vă rugiți. Eu nu știu ce spun. Tot ce ați pierdut astăzi, mâine veți câștiga la loc. Ce naiba, doar asta vă este meseria. Dumneavoastră, nu vă pricepeți la afaceri. Editorii vă înșală, locuiți într-o mansardă, sunteți plini de datorii. De unde puteți deduce că situația în care vă aflați nu-mi este străină? Ascultați-mă, da. O mare atenție. Mâine dimineață, da? Da. Mergeți la Haga. Vă puneți la adăpost. Vă dau o scrisoare către un librar al meu care îmi datorează niște bani. După ce plătește, plecați la Petersburg. Petersburg? Ce să fac acolo? Nu știu, eu te răsește. Oamenii de care veți depinde vorbesc franțuzește. Vă dau și câteva scrisori de recomandare. În 3 zile cunoașteți toată lumea bună. Oricând e nevoie acolo de un om ca dumneavoastră, cu cunoștințele și priceperea pe care le aveți. Cine ar putea avea nevoie de un speculant? Țara e subdezvoltată. Nu există case de ajutor reciproc. Nu există case de amanet. Ar trebui înființate bănci, asigurări, loterii. Bineînțeles, și case de credit, societăți pe acțiuni. Ideea nu era deloc. Spuneți-mi, de unde știți toate astea? Și de ce țineți să mă ajutați? Uite că nu știu. Mă crezi? Habar n-am. Nu se poate să nu știți. Îmi sunteți simpatici. Mulți. Da, sunteți antipodul meu. Și apoi m-am cam săturat de masa de scris. Enciclopedia mă plictisește. E mult mai amuzant să vă organizezi fuga chiar sub ochii ministrului poliției. Aveți însă grijă să nu dați nas în nas cu el. Nu mă tem de el. Va pune să vă aresteze. Mă îndoiesc. Vreți să aflați ceva cu adevărat senzațional? Da, ce spui? 64.000 de livre? Vorbi serios. Mai ușor pătruns la Versailles decât aici. De o oră încheiată aștept să intru. Clocotesc de furie. Poate că aveți bunătatea să-mi spuneți cine sunteți. François de Crancy. Sunt... Iertați-mă.
Da. Sunt logornicul domnișoarei Vertiac și vă cer să mă ascultați. Trebuie să ne ajutați! Ei, chiar așa? Madame de Vertiac îmi refuză mâna fiicei ei, deși eu o iubesc pe Henriette și ea mă vrea. Madame de Vertiac și-a propus să distrugă pasiunea noastră. Adică o pasiune așa, pe viață și pe moarte, presupun, nu? Nu e cazul să fiți ironic. Da, da, bine, și acum? Acum e hotărâtă să o ducă pe Henriette la Paris, să o pună la adăpost. Am călătorit în urma lor, am făcut pe birjarul. Nu se poate, cum și mama nu a observat nimic? Era să răstorn căruța odată pe ploaie, pe urmă, însă noaptea ea a dormit, iar noi... Nu, nu, stai, urmarea pot să-mi o imaginez și singur, nu trebuie să... De fapt, nu înțeleg ce are împotriva mea. Nu sunt sărac. E, câteva pogoane de pământ, puțină pădure, o casă la 3 zile de Paris. Nu arăt rău. Costumele vi le faceți pe la croitorii din provincie. Nu, nu sunt prost. La Paris nu prea aveți șansa să convingeți, nu? Domnule, nu vă permit să mă bombardați cu grosolăniile dumneavoastră. Nu, că nu fac decât să vă spun cum gândesc ceilalți. Cu cât e mai mare un oraș, cu atât sunt mai mari și prejudecățile. Sunteți pierdut, dragă domnule. Madame de Vertiac urăște tot ce vă place dumneavoastră. Cota asta bătrână și crezută. Cransi, nu uitați că vorbiți despre viitoarea dumneavoastră soacră. Soacră? Mânca la ciuma. Și vorbiți mai încet, o auzi, o simt. Da. Iată-te în sfârșit. O, dragul meu, strice, mă îmbrățișez. Bravo, bravo. Și s-a întâmplat mutra asta întâmpin o veche prietenă. Oh, iartă-mă, Sofie, nu știam că ești... Domnule? Că sunteți la Paris. E, acum știi. Henriette, da? Acesta nu este cumva birjarul nostru? Ce doriți? Nu sunteți mulțumit de bacșișul primit? Doamnă! François! Oh, domnul de Crancy! Da, da. Și dumneavoastră sunteți omul care m-a torturat timp de 3 zile cu poștalionul. Și tu, Henriette, ai știut și nu mi-ai spus o vorbă. Sofie, Sofie, dar tu ce ai făcut în locul ei? Ăștia domnul să mă scoate din minți cu suspinele lor stupide. Cel mai simplu ar fi să-i căsătorești pe loc. Domnule, atitudinea dumitale este impardonabilă. Am făcut-o numai din dragoste. Dragoste? Ce prostie mai e și asta? Sofie, cine ar putea ști mai bine decât noi doi, draga mea? Dacă veți continua să mă plictisiți cu insistențele, am să o închid pe Henriette în prima mănăstire care mi iese în cale. Adieu, dragul meu, Denis. Mă retrag. Hai deodată, Henriette. Cum poate fi o mamă atât de lipsită de înțelegere, atât de rece, atât de crudă? Ei, eu o cunosc bine pe Sofie, vrea să se mai distreze puțin. Și ce ar putea fi mai amuzant decât o mică dramă de familie? Dramă? Ce? Va fi un scandal care se va răstrânge asupra întregii familii. Ușure, domnule. Cum dar face bine să se gândească și la reputația ei, știți ce? Am să o răpesc pe Henriette, am să fac uz de forță. Uite, cu stilul acesta violent nu veți ajunge departe. Mai bine afișați-o mine indiferentă. Nu sunt în stare de așa ceva. Nu reușiți să fiți rațional chiar și numai pentru un sfert de oră? Nu știu. Așa indiferent ca un pește? E? Și rațional ca un negustor de pește? Nu înțeleg. Madame de Vertiac are să vă roage în genunchi să vă căsătoriți cu fica ei. Trebuie doar să-mi lăsați mână liberă. O aveți? Nu vreți să știți în ce scop? Aș fi în stare să închei un pact și cu diavolul dacă asta ar fi soluția. Comparația merge prea departe. Nu, nu, așteptați un semn de la mine. Aștept. Acum vă rog să mă lăsați singur. Acum. Am de lucru. Jacques! Jacques! Ce porunciți? Eu nu poruncesc nimic, ia loc, ia, ia vină încoace. Sau tu nu ai timp pentru mine? Eu am întotdeauna timp și liniște. Liniște, bravo, oh, ce om înțelept ești. Uneori, domnule Ditro, este mai înțelept să fii mai puțin înțelept. Hai, lasă, că cu mine nu ți-ar fi de prea mare folos asemenea stratagemă. Ia, spune-mi, ai prieteni? Parcă știe cineva dacă are sau nu prieteni. Mă rog, prieteni, tovarăși, cunoscuți, cum vrei să le spui. Ai vrea să-i ajuți pe acești oameni? Poate că da, poate că nu. Pe toți odată? De unde atâta bănet? Da, dacă nu e vorba despre bani. Dar despre ce altceva ar putea fi o vorba? O ceartă, o neînțelegere, un ghinion, o căsătorie. A, care vă să zică tot bani? Într-o oarecare măsură... Vedeți, dacă există ceva de care omul trebuie să se ferească din răsputeri, acel ceva este abnegația față de ceilalți. Așadar mă sfătuiești să nu mă amestec. În ce anume, domnule Didro? În afacerile altora. Nu, nu mi-aș permite niciodată să vă dau eu, dumneavoastră, un sfat. Căutați în inima dumneavoastră. Numai acolo
ați găsit răspunsul. Păi, vai de mine, Jacques, nici divinul Rousseau nu ar fi putut găsi o formulare mai emoționantă. Divin sau nu, eu nu cunosc niciun domn Rousseau. Ce? Vrei să spui că nu ai auzit de el și că nu știi că pentru el tot progresul ăsta al nostru nu face nici cât o ceapă de gerată? Nu, domnule. N-ai auzit că și-a pus în cap să ne convingă că am face mult mai bine dacă am merge în patru labe așa cum ne-a creat natura? Nu, domnule. A conceput un contract pe care dacă am catadixit să-l semnăm, nu am mai mâncat nici prea mult, nici prea puțin și, prin urmare, am fi fericiți și am trăit la oaltă în pace? Nu, domnule. Că e un fățarnic viclean care le predică celorlalți cele mai severe virtuți în vreme ce el însuși își încredințează copiii unui orfelinat? Ei, cine știe dacă nu e mai bine așa. Permiteți să strâng. Da, strânge. Ai grijă, paharele, să nu scadă paharele. Mai bine ai face două drumuri, hai. Iată un sfat foarte bun, da. Domnule. Da, dar de care nu ți seamă, dragul meu Jacques. Nu mă așteptați. Nu. Mă evitați. Nu mă gândesc niciodată la dumneavoastră, Surmo, exceptând cazurile când dați peste mine. Există oare vreun loc în care să nu mă puteți găsi? Cred că nu. Băi, dar ce cu florile astea stupide? Asta sunt pentru doamna de Chepi. Vai, sunteți în căutarea unei noi victime. Domnule Vidron, ar fi cel mai firesc lucru din lume. Nu vreți să știți ce mai fac? Ce mai faceți? Bine! Mă simt proaspăt, liber și flexibil ca o nuia de salcie. Nu spun niciodată vreun cuvânt neadevărat atunci când e în avantajul meu să spun adevărul și nu spun niciodată adevărul atunci când mă avantajează minciuna. Almintere, după cum bine mă știți, ignorant, lacom, nerușinat. Ei, mie îmi spuneți ce... Nu-mi cumpără nimeni cărțile, domnule Diderot. Da. Nu vrea nimeni să-mi joace comediile. Trebuie să mă ajutați. De ce? De ce? De ce? Pentru că vă uluiesc și asta vă amuză. Ai, cred că vă e frică puțin de mine. A, bineînțeles. Știu că sunteți un om de nădejde, domnule Dumnezeu. Iar dumneavoastră puteți conta pe nerecunoștința mea. Dumneavoastră îmi faceți un bine, iar eu vă răsplătesc cu răul. Perfect. Această sfântă înțelegere dintre noi e la fel de eficientă ca și aceea dintre rege și nebunul său, dintre stăpân și servitor, dintre om și maimuța. Dar ce vreți de la doamna de Chepi? Ce vreau? E bogată. E șarmantă, o admir. Clar, gata, intrați peste ea în budoar. Doamna de Chepi vă va întreba cu ce vă ocupați. Îi veți răspunde că de azi înainte nu veți mai scrie decât... Decât? Teatru. Ah, da. Peste câteva zile va da unul dintre celebrele ei spectacole particulare. Este foarte bine. Excelent. Vor fi de față toți cei care înseamnă ceva în politică. Este foarte bine. Madame de Chepi are public, are actor. Are actor. Are decoruri. Și decoruri. Numai piesa îi lipsește. Asta e șansa vieții dumneavoastră, Sciurmo. Când trebuie să fie gata piesa? Păi mai bine azi decât mâine. Da, de ce mizați pe mine? Pentru că văd în ochii dumneavoastră o lăcomie. O lăcomie pe care eu am pierdut-o de mult. Sigur, dar de unde idei? Păi eu când scriu nu gândesc niciodată. Tocmai de aia spun că subiectul la îndemână. Ei un înalt funcționar, un ministru, să zicem. Ba de ce nu? Chiar un procuror general. Vă referiți la... Da. Și aveți deja personajul principal. Restul e simplu. Aveți însă grijă ca eroii pozitivi să facă o impresie pozitivă, iar cei negativi o impresie negativă. Pentru ca spectatorii să nu cadă cumva pe gânduri. Am o idee și mai bună. Ascultați-mă. Vino mai aproape să spun ceva. Dar asta e cu neputință. De ce? Păi nici nu o cunosc pe Madame de Chepi și cu atât mai puțin pe musafirii ei. Dar nici nu e nevoie să-i cunoașteți. Vă spun eu ce vreți să știți. Am și titlul piesei. Ia fiți atent. Paraziți. Domnule Diderot, cred că trebuie să-mi explicați. Vedeți comedia dumneavoastră. Este o oglindă în care fiecare își recunoaște propriul chip. Chiar și autorul. Și cine va încasa șuturile dacă piesa nu le va fi pe plac?
Eu, nu? E tot ce se poate. Mă împingeți pe mine în față, numai fiindcă dumneavoastră vi se pare mult prea riscant. E, numai moartea e pe gratis. Vor interzice piesa. Atât mai bine veți fi eroul zilei. Ce să spun, îndoielnică satisfacție. E, atunci, gata, lăsați-o baltă și... Sigur, dumneavoastră vă convine, sunteți sătul. Eu pot să mor de foame, nu? Faceți cum doriți, acum dați-mi pas și vă puteți retrage micuța odaia albastră de la primul etaj. Mii de mulțumiri pentru flori! Iar acum să ne ocupăm de prostănacul de Cransi. Ia să scriem... Așa... Da, dragă prietene, mă cuprinde indignarea cum ați putut să... Așa, bla bla bla, așa, și cum... Gata, cu cât mai stupid, cu atât mai bine. Ah, Denis, mereu îmi spun, fii rezonabil, dar la ce folosește toată rațiunea când ai de-a face cu idioți? Peste tot numai gângăni, numai, ia uite, o furnică, ia uite, câtă trudă, ce inteligentă e, așa e neobosită. Dar ce vrea ea oare? Ce să vrea? Caută mușuroiul, condusă de cine știe ce impuls orb. Oh, îngrozitoare râvnă! Enciclopedia, știința, statul, totul aranjat și explicat cât se poate de rațional. Până în clipa în care cel din tâi plimbăreț distrat surpă cu bastonul său întreaga alcătuire. Apoi totul începe din nou de la capăt. Fără să știe, aceste mici bestii clădesc o nouă ordine, un nou haos. Ah, când m-am săturat de toate astea. Jacques! Madame vă întreabă dacă rămâneți la cină. Depinde. Jacques, sunt pe cale să pun o bombă. Fostul meu stăpân avea o vorbă. Cu cât e mai mare bomba, cu atât mai rău pentru cel care a pus-o, dacă se întâmplă să calce el însuși pe ea. Fără săriști nu faci nimic. Știi să scrii? Depinde. O scrisoare. Dar nu trebuie să scrii numele tău. Ia vină cu aici. Vezi rândurile astea? Ele trebuie să fie scrise de altă mână, ca să se poată crede că astea vin din partea mea. Mai bine nu. De ce? Eu scriu urât, nimeni nu e în stare să descifreze. Pica are un scris foarte frumos, așa, da, cum florituri, mai ceva ca un setetar. Da, înțeleg că nu ai chef să o faci pe genistul. Am înțeles. Vom sări cu toții în aer? Sau nu-i se va tinti nimănui niciun fir de păr dacă așa stă scris acolo sus? Cum să spun, Jacques, domnul Diderot e foarte generos. Numai că eu, unul, nu înțeleg nimic. Va să zică, întâi scrie o scrisoare către el însuși, pe urmă răspunde la ea și pe urmă mă pune pe mine să o copiez. Nu, mie nu mi se pare normal. Nu, Pica, nu înțeleg. Ori stai să te miri, ori scrii. Păi, tu nu știi că mirarea este primul semn al filozofului? Fii atent, nu mă întrerupe să nu greșesc. Ia uite ce mâzgăleală, că umă aș fâi putut rezâi sâtâa. Jacques, spune-mi ce mie, te rog, cum se scrie rezist? Că nu știu, rezist sau resist? Da, de unde să știu? De unde? Aia, uite, iar am greșit din greșești cauza ta. Greșești într-una, faci greșeală după greșeală, greșeală, gata, după greșeală. Gata, am terminat. Dă-mi o să o duc domnului Diderot. Ai grijă. Ce? V-am adus scrisoarea, domnule Diderot. Da, bine, mulțumesc, Jacques. Mulțumesc. Domnule Diderot? Pot să intru? Vai, domnișoară Bolio, poftim. Ce faci, Jacques? Ce te uiți așa? Gata. Domnule?
Madame de Chepi e foarte supărată pe dumneavoastră. Nu se poate, sunt dezolat. Da? Da. Din păcate își varsă mânia asupra mea. Doamnele s-au certat? Din cauza dumneavoastră. Ana? Madame de Vertiag v-a luat apărarea. Și era chiar necesar, era? Madame de Chepi spunea, nu face nimic cât e ziua de lună. Vai, nu se poate, dar lucrez, piesa mea e pe drumul cel bun. Atunci... Eu n-aș vrea să vă deranjez. Păi nu, vai, dar chiar vă rog, deranjați-mă cât mai des cu putință, deranjați-mă ziua, deranjați-mă noaptea. Nu-mi pot imagina un deranj mai plăcut, vă rog. Domnule Didro, dați-mi drumul, sunteți un desfrânat. Domnule Didro, nu mai am nevoie de piesa dumitale. Ați comandat piesa unui alt autor? Poate. Înseamnă că pot să-mi arunc piesa în foc, da? Așa cum mă cunosc. Nu a scris nici măcar un singur rând. Aveți desigur lucruri mai importante de făcut. Să-i suciți capul domnișoarei de aici. Te rog să nu mă contrazici, Boliu. Te rog să nu mă contrazici. E limpede. Am căzut în disgrație. Vai. Dar cum vă închipuiți una ca asta, dragul meu? Sunt încântată să-mi acordați o parte din prețiosul dumneavoastră timp și nu v-aș ierta niciodată dacă nu ați accepta să mai rămâneți câteva zile. Am glumit. Haide, Boliu, să-l lăsăm pe domnul Didero în liniște. Doamne, ce scris! Abia poți să-l citești. Dar ce s-a întâmplat? Ce e asta? Jacques, Picard! Domnule, ce mai e? Asta e socăină, domnule. Dar ce cipul ai spate de aici? E gheață, poate? Puși drumul de aici! Poftiți, domnule ministru! Domnul ministru! Dragul meu! Dar ce e cu figura asta ursuză? Oare nu sunt bineveniți? Vai. A trecut un an de când nu m-ați mai vizitat. Da. Ar trebui să vă fie rușine. Aveți dreptate. Eu îmi pierd timpul aiurea în vreme ce dumneavoastră vegheați la siguranța statului. Să nu exagerăm. Da. Poliția își vede de drumul ei... ca un car cu boi. Da. Vă invidiez adeseori pentru libertatea dumneavoastră, în timp ce noi trebuie să ne batem capul cu tot felul de plecuri. Știu, mai nou îl proteja și pe bietul Rousseau. Dragul meu prieten, doar nu sunteți gelos pe el. Nu, în inima mea e loc destul. Dar de ce credeți oare că mă aflu eu aici? Să vizitați o prietenă ale cărei activități le urmăriți cu bunăvoință. Ei, la Versailles există mult mai puțină considerație pentru ambițiile ei. Sperioasă ca un iepure și ginga și ca un suflet. Asta e societatea noastră de la curte. O aluzie în plus și gata necazurile. Mi-e întotdeauna penibil să fiu nevoit să intervin. Pe vremuri nu erați atât de sensibil. Tot mai sunteți supărat. Mai, dar de unde? Ce s-ar fi ales de mine dacă nu mi-ați fi oferit prilejul să fac cunoștință cu închisoarea? Nu, e o școală, să știți, e o școală a adevăratei simțiri. Asta presupunând că e vorba numai de 3 luni petrecute la Vincennes, cum a fost cazul dumneavoastră, și că e vorba de un tratament extrem de prevenitor, cum a fost cel de care v-ați bucurat dumneavoastră. Da, e adevărat. Cât despre coroana de martir pe care a trebuit să vi-o așez pe frunte, v-ați folosit de ea cât se poate de eficient. Dragă prietene, de mult vreau să mă lămuriți. Mai întâi, ați spus să-mi fie confiscate manuscrisele. Apoi, cele 20 de mape mari. Ei, astea au dispărut. Iar apoi am aflat că ele erau ascunse, unde credeți? În propria dumneavoastră locuință. Și nu înțeleg, dragă prietene, dar de ce ați făcut asta? De ce? Știam că nimeni nu le va căuta acolo. Jocul poliției e mai încâlcit decât s-ar crede. Nu trebuie să judecați poliția după capetele pătrate pe care le întâlniți pe stradă. Doar un ajamiu alege soluția cea mai la îndemână. El nu pricepe că există sute de subtilități, motivații rafinate și finețuri nebănuite pentru a menține în funcțiune această uriașă mașinărie de care depinde binele țării. Nici nu bănuiți de câtă delicatețe e nevoie pentru a interveni în acest mecanism de ceasornic fără a rupe vreun arc. Un bun polițist trebuie să fie un adevărat artist. Sigur, așa este. Același lucru s-ar putea spune și despre un bun infractor.
Da, se poate, dar în ceea ce privește hârtiile dumneavoastră, dreptatea a fost de partea mea. Vi le-am înapoiat și nimeni nu a băgat de seamă. E ca o mică mutare de șah care mi-a adus prietenia dumneavoastră. Da, e adevărat, e adevărat. Astăzi nimănui nu i-ar mai trece prin cap ideea de a interzice enciclopedia. E, sunteți sigur? Oh, aș putea chiar spera la bucuria de a deveni colaboratorul dumneavoastră anonim, bineînțeles. Chiar caut urgent autor care se poate prelua articolele Camătă și Speculă. Camătă și Speculă? De ce eu? Nu înțeleg nimic din astfel de lucruri. Să spunem așa, să zicem, sursele mele spun că aveți necazuri. Nimic important. Financiar. Oh, e vorba de 64.000 de livre. E bine, da, am împrumutat această sumă. De la un oarecare de Bros. Numele nu are niciun fel de importanță. A fost un gest necugetat. De care nu știe nimeni. Cu excepția mea și a lui de Bros. Da, am toată încrederea dumneavoastră. Iar împotriva acelui individ s-a emis mandat de arestare. Poate fi prins dintr-o clipă într-alta. Dacă începe să ciripească, va trebui să demisionați. Nu, ar face mai bine să-și zboare singur, cred. Ar fi păcat. Nu e un pungaș de rând. A zice că e mai degrabă un artist. Un artist care merită toată considerația dumneavoastră. Faceți-l scăpat. Nu, asta nu pot să o fac. Și dacă eu am grijă să părăsească Franța, el s-ar afla la adăpost de copoii dumneavoastră, iar dumneavoastră de el. Să scape nepedepsit. Nu uitați că Parisul ar rămâne propria lui umbră dacă i-ați închide pe toți pungașii. No, trebuie să recunosc că oamenii de treabă sunt mai periculoși decât criminalii. Eu nu emit nicio pretenție asupra acestui titlu, pentru că și eu am necazurile mele. Mă bucur de asta. Probleme bănești? No, nici măcar nu. Ați auzit de Madame Bertrand? Madame Bertrand? Mhm. Vă referiți la văduva aceea de fier? Uh-huh. În câteva luni de zile, femeia a băgat în sperieți 3 ministere. Acum, ce mai vrea? Mai mulți bani? Nu vrea ca fiul ei să fie la adăpost. Nu, imposibil! Statul e vădut îndatorit până la gât. Nu înțeleg de ce vă interesează atât văduva. Asta... Dragă prietenă, ați privit-o așa cu atenție? Da. Mărturisesc că arată destul de bine. Ați putea presupune că acum 10 ani eu însumi am găsit-o la fel de frumoasă? În acest caz pot presupune că până acum v-ați sătura de ea. Eu cred că mă pot baza pe discreția dumneavoastră. Copilul căruia vrea cu orice preț să-i transfere pensia. E bine, acest copil este... Este... Mă rog, nu este al capitanului. Exact, dumneavoastră ați spus. Sunteți un monstru. Un biet scritor inofensiv pe care îl impresionează soarta văduvelor și a orfanilor. Când aveți nevoie de decizie? Până diseară. Am să fac tot ce trebuie. Vai, da, sunteți un înger. Nu, vă avertizez. Dintr-o, nu, mergeți prea departe. Vedeți, avea toată încrederea mine, domnule ministru. Toată încrederea. Nu, dar sunteți chiar un înger, domnule ministru. Vedeți, extraordinar. Dar ce tot bombă-ne aici? Ia, da. Cine? Eu nimic. Ce? Nimic. Vezi? Da. Așa se întâmplă dacă ești atâta vreme singur și ai atâtea de spus. Vorbești de unul singur. Sophie, cu toții suntem singuri. Prin urmare, m-ai uitat cu desăvârșire. Ce vrei să spui? Lasă, nu mai spune nimic. Spune mai bine cum stai cu lucrul. Vechea poveste, totul este o harababură continuă. Îți irosești viața? Da. Ar ajunge să întinzi o mână și fericirea ar fi a ta. Uneori plâng după vremea când nu eram așa de înțelept. Te-ai schimbat. Da. Te-ai încrâncenat, ai să ajungi un mizantrop nesuferit. Știi că am stat de vorbă cu tânărul Clancy?
Sper că i-ai scos din cap ideea căsătoriei. Nu, nu e cu putință. Nu-i cunoști părinții, oamenii cavernelor. Nu că scrie într-o franceză destul de frumoasă. De unde poți să știi tu asta? Pe cum mi-a scris până acum două scrisori. Pot să arunc și o privire peste scrisorile astea? Da, nu, nu, mai bine nu lasă. Știu, știu bine cât poți tu de nedreaptă. Nu, nu voi încuvința niciodată această legătură. Ei, stai, dacă stai. La asta te referi. No. Și mai lasă zâmbetul ăsta impertinent. Cum aș putea permite așa ceva să poate? Nu trebuie să te sperii. Nu am de gând să te duc în ispită. La urma urmelor, am și eu principiile mele. Sophie. Nu sunt decât o prietenă care nu a încetat nici o clipă să se gândească la tine. Sophie, cu drag. Să știi că și eu mă gândeam. Știi la ce mă gândeam? La excursia noastră la castel. Ți-aduce aminte când se auzea pianul? Și guvernanta lipsea. Chiar acum vreau să-mi spui, era bolnavă sau tu i-ai dat liber? Nu mai știu. Acoperișurile străluceau, vântul foșnea. Oh, da, da. Parcă erau niște castan, nu? Da. Dar printre castan, ușile de la șură erau larg deschise, vijelia se apropia, miresmele fânului. E ciudasă de mie, nu fi stupid. Micuța mea, Sophie. Lasă-mă! E ușor, vezi, vezi, exact prin asta trece acum Ariet. Ce vrei să spui? E, hai, citește și tu, hai. Dar mai întâi trebuie să-mi promiți că nu vei scăpa o vorbă despre cele citite nici față de Clancy, nici față de fiica ta. Da? Bine, fie! Așa. Crezut că micuța Henriette e în stare de așa ceva și încă într-un pat de han de... în cea mai neagră provincie. De acolo sau în altă parte, ce importanță mai are? Ce s-a întâmplat, s-a întâmplat, gata. Oricât de mare ar fi mânia ta, nimic nu mai poate fi schimbat, nimic. Acest Crossy cere chiar un contract de căsătorie. Ar trebui să fii fericită dacă nu se răzgândește. Ai dreptate, ai dreptate. Unde e contractul? Dă-mi-l, dă-mi-l, semnez orice. Ia uite, mă și văd de acum înainte petrecându-mi toată viața în mijlocul unei hoarde de țărănoi stupizi. Dacă așa stă scris acolo sus... Sunteți ca amintirile, niciodată nu scapă omul de voi. Dar nu durează decât un minut. Da, stai, ce aveți de gând cu pianul? Lăsați pianul, ce-i vreau? Stăpâna, da. Dar nu puteți să-mi goliți acum toată camera. Lăsați aici pianul, vreau. Vă cerem iertare, dar stăpâna... Să știți că am să mă plâng, doamne de șepii. Nu se poate așa ceva, nu se poate. Cum adică să-mi amintirile? Se poate? Iată, uite, iată, uite, acum se simte ofensat. Foarte bine. Nu înțeleg ce ai cu el. Nu știu, e altfel decât ceilalți stăpâni, nu știu, e mai bun. E mult mai rău. Nu este adevărat, Jack. Uite, uite, de pildă, azi mi-a dat 2 taleri și mi-a promis și că încearcă să-mi obțină un concediu de la Madame. Vezi, are multă înțelegere pentru cei ca noi. Da, multă înțelegere. Ăștia sunt cei mai răi vampiri, înțelegători. În toate trebuie ei să se amestece. Pe toate trebuie să le știe, chiar și lucrurile care nu-i privesc câtuși de puțin. Asta pentru că e filosof. Dar eu ți-am mai spus ție asta, dar degeaba. Asta nu poți tu să pricepi. Da, pricep foarte bine, dar tu te lași momit ca fraierul. Ăsta face pe omul sărac și trăiește pe socoteala casei. Unde mi-e șampania? Puiul e prea sărat. Stai, unde stai, sunt stai, fructele? Stai. Din partea mea nu are decât să și le bage pe toate în fund. Jacques, Jacques, te rog, pentru numele lui Dumnezeu, vorbește mai încet. Poate ne aude cineva. Da, niciodată nu te lasă în pace. Ai, mereu îți caută punctul slab. Jacques, iar când ți l-a găsit, se amâze. Ce șutul i-aș mai da. Lasă prostiile, hai, hai să scoatem pianul ăsta odată până nu-l faci praf. Scoateți livreaua să nu strici. Hai, hai, ajută-mă! Deci așa... Păi nu-i frumos să asculți pe la uși? A? La uneori face bine. Interesante livreaua asta. Poftim. Ia stai să mă pun să văd. Dar stă așa, chiar bine cu ea. Adică vreau să spun cu livreaua valetului. Ia uite la mine, ia uite la...
Vai, domnule, de nou, vai. Dar cum sunteți îmbrăcat cu... Dar ce, dumneavoastră vorbiți? Cu cizmele acelea de birjar în picioare? Madame de Vertia continuă să fie furioasă pe mine. Poftim. Ce, un contract de căsătorie? De asta e semnătura? Curată vrăjitorie. Cum ați reușit? Mai bine nu mă întrebați. În locul dumneavoastră însă eu m-aș gândi că încă mai e timp să renunțați la căsătorie. Nu cumva să-mi veniți peste 3 ani sau peste 13 ani și să-mi spuneți: nu e decât vina dumneavoastră, Didro, de ce nu m-ați avertizat? Da, niciodată nu mi-ar trece prin cap așa ceva. Vă sunt veșnic recunoscător. Ariet vă va dărui anual cât un copilaș adorabil. Dumneavoastră veți recolta varza și morcovii. Societatea dumneavoastră va fi compusă din părinți, bunici, mătuși, ca să nu mai vorbim de soacră. Ați observat că de mult seamănă Ariet cu mama ei? Peste 10 ani va fi la fel de năzuroasă, de frivolă și de egoistă ca și scumpa mea Sofie. Chiar așa? Cocota asta bătrână și încrezută, asta v-am citat pe dumneavoastră. Sunteți de ticălos. Mai, dar acum minut spuneți că nu sunteți veșnic recunoscător. De ce dracu m-ați mai ajutat de vreme ce considerați căsnicia un iad? E da, pe asta mă întreb și eu. Ia uite, ia uite ce e aici. Camera e deja goală. Poftim. Înțeleg prea bine, estimată Madame de Chepin. Sunt o povară pentru dumneavoastră. Aduc în casă oameni străini, deci trebuie să fiu pedepsit. Dacă nu vrea să plece de bunăvoie, atunci vom pune să-i se ia vazele, cărțile, mobila, până și pianul. Poftiți, poftiți, luați-vă, luați acest scaun. Credeți că mă puteți scoate din sărite? Credeți că sunteți singura? No. Păi toți mă pândesc. Nu le place ce spun. Nu le place felul meu de a fi. Fiindcă le înțeleg mașinațiunile. Simt așa izul ăsta de putregai. Aud cum troznesc pereții. Aud foșgăia de sub tapete. Eu însă voi păstra liniștea. Pe mine nu o să reușiți să mă face să nebunesc. Degeaba complotați. Pe mine nu veți reuși să mă scoate. Vai, vai, dragul meu, Dăni, ce nostim v-ați devizat, v-ați travestit. Ați ajuns să faceți teatru numai pentru dumneavoastră? Cot-codac! Cot-codac! Poftim? Cot-codac! Poftim? Bolie? Bolie, vină încoace, Bolie! Am nevoie de Bolie adunăvață! O călugăriță în călduri care își dă ochii peste cap de îndată ce o zărește pe maica stariță! Domnule Didro, dar ce-i cu dumneavoastră? Ce are? Bună întrebare! Ce-o fi cu măzgălitorul ăsta de hârtie, cu parazitul ăsta, doar a fost bine instalat, nu? Instalat într-un cotez de găini? Cotez de găini? Dar trebuie să facem ceva cu el? Da, păi da, trebuie să facem ceva. Biciu! Biciu ar fi cea mai bună soluție. Biciu, recunoașteți că nu există ceva mai frumos decât sclavia. Ordinea socială este un drept sacru, zice sărmanul balavragiu Jean-Jacques Rousseau. Ordinea socială. 3 însărcinați cu verificarea țucalului regal, 7 chirurgi specializați în bătături, 75 de popi pregătiți pentru spovedanie, 40.000 de bărbieri. Totul pute, pute, nimeni nu mătură străzile, nimeni nu repară acoperișurile, nu observați cum picură prin deval. Uitați, 35.000 de curve, 150.000 de lachei, 80.000 de cerșetori și hoți, gângani, paraziți, judecători, polițiști, cu bancherul regiului în frunte acestei adunături. Îl compătimesc pe Rousseau. Anunț cu această ocazie că îl compătimesc. A avut dreptate, de 1000 de ori dreptate. Da, trebuie să cer iertare. Teddy! Ce s-a întâmplat? Domnul Didro a băut prea mult. Bine ați venit în cotețul pentru găini.
Ar Sofia, am alergie la fân, mor. Trebuie chemat imediat. Sigur că doamnă. Bine, eu sunt liniștit, că se poate de liniștit. Eu nu-mi pierd niciodată controlul. Asta o recunosc până și dușmanii mei. Niciodată nu mi-aș ieși din fire din cauza dumneavoastră, doamnele mele. Cot-cot-a. Vreți să spuneți că totul se petrece în închipuirea mea? Că locul ăsta nu colcă de gângări de tot felul? Priviți parchetul de sub piciorul meu. E umed. De totul, e umed totul. E putre. Și prin putregai vine ciuperca, pătrunde bucegaiul, ies gângările, viermi, gândaci, căpușele. Uite cum se târăși. Cum se târăște totul de avalna pe deasupra, pe dedesubt, claie, pe de grămadă. Nu, unde e Jacques? Jacques, da, el, Jacques, știe prea bine despre ce e vorba. Sărmanul Rousseau trăiește numai cu nebunia lui. Acum Jacques e singurul filozof în viață din Franța. Scuzați-mă, domnule filozof, am împrumutat livreaua dumneavoastră. Iat-o în schimb pe a mea, haină scumpă. Domnule... Te rog, îmbrac-o. Îmbrac-o, vrei să mă aștept mult? Ce să fac, doamnă? Ce ți se poruncește? Așa, bravo. Iată ce frumos. Oh la la! Aici este exact ca la teatru. Domnul Diderot nu e în apele lui. În apele lui? E nebun de legat. Cam așa. Extenuat. A gândit prea mult. S-a săturat de atât a gândit. Îl înțeleg. Tu ține-ți gură! Îți interzic să mă înțelegi! Dacă mai faci vreo tentativă în acest sens, eu îți rup oasele! Și lucru acesta îl înțeleg. Băi, dacă e așa, ia dați-mă la parte! Pentru Dumnezeu! Dați-mă la parte! Dați-mă la parte! Ajută-mă, să fii din nou încoace! Dați-mă! Dați-mă de ajutor, vă rog! Așa! Hai, liniște-te! Sunt prăvizat! Doarme! Jacques? Domnule Diderot? Am jucat bine? Povestește-mi totul exact așa cum s-a întâmplat. Dragul meu Picard, niciodată nu se povestește un lucru în tocmai cum s-a petrecut el. Deci, după ce și-a pus livreaua mea, a început să cot-codăcească. Pe urmă a început să se rostogolească pe jos și să strice parchetul, pe motiv că toată casa e plină de gândaci și de păduchi. Exact ca domnul Rousseau. Stai puțin, eu n-am auzit niciodată de domnul Rousseau. Ei, un biet individ cu mintea rătăcită care umblă în patru labe. Vai de mine și de mine, din ce în ce mai rău. Dar stăpâna ce zicea? Suspina. Doamne, nu suntem decât niște ființe omenești. Iar Madame de Vertiac o liniștea. Totuși, uneori mai are câte un moment de luciditate. Ce pierdere pentru filozofie. Totuși, trebuie să recunosc că are geniu. Ce e aia geniu? Ceva diavolesc, un dar care îl transformă pe omul cel mai blând într-o bestie cumplită. Chiar dacă e vorba doar despre o farsă. Și spune-mi, cum s-a terminat toată povestea? Așa cum se termină toate poveștile pe pământ. A obosit și a adormit. Bine, dar după aceea nu și-a cerut scuze? Scuze? Da. Pentru ce? Păi cum pentru ce? Păi nu poți pur și simplu să cotcodăcești, să țipi, să umbli de-a bușilea și pe urmă să te porți ca și când nimic nu s-ar fi întâmplat. Da, și de ce nu? Când domniile lor își termină distracțiile, se întorc în odăile lor să-și tragă puțin sufletul, apoi coboară din nou și lucrurile merg mai departe așa cum se cuvine. Totul se va termina cu bine și toți vor fi mulțumiți. Vrei să-ți spun ce va urma? Vreau, dar poți? Bineînțeles. Mă uit în ochii tăi și devin profet. Ce vezi?
Văd o nuntă. O nuntă? Da. Nu cumva se mărită Mademoiselle Beaulieu? Nu de bărbat are aia nevoie. Aha. E vorba de micuța al Henriette. Cu domnul acela care vorbește tare și nu dă bacșiș? I-a ticuit bine domnul Didro pe amândoi cu scrisorile alea. Acum nu mai au încotro. Parcă o aud pe madame. Toate astea îmi pare extrem de amuzante, domnii mei. Extrem de amuzante. Iar pe tine, Picard, am să te dau afară. Știi doar să le nevești. Ca de obicei. Ca de obicei, dragul meu Picard. Ca de obicei. Hai să mergi. Să știți că Henriette nu are ce să-și reproșeze. Serios? Dar ea ce făcea în acest timp? Dormea? Era leșinată? Sau ați făcut toți de forță? Madame! Sunteți un fustangiu și un șantajist! Asta cred eu despre dumneavoastră, domnul meu! Madame! Hai, Bibi! Hai, spune bună ziua domnului ministru și mulțumește-i pentru ajutorul pe care ni l-a acordat! Bună ziua, domnule ministru! Bună ziua. Vă mulțumim pentru ajutorul pe care ni l-ați acordat! Ia spune-mi, cum te cheamă? Bibi! Seamănă leit cu tatălui, nu-i așa? Nu mi se pare! Madame, credeți-mă! Nu cred nimic! Am dovada negru pe alb! Poftim, priviți! Exact, ochii lui, culoarea, privirea vie! Soțul meu avea ochii albaștri, Bibi are negri! Da, același păr blond, delicat! Soțul meu avea părul castaniu! Nu e scrisul meu! Nici acesta nu e scrisul dumneavoastră! Nici semnătura nu e a dumneavoastră! Poftiți! Hai să fii la fel de bărbăreț ca tatăl tău, Bibi! Tatăl lui era foarte tăcut! Nu e vorba despre mine! Dar nu e nevoie să vă feriți de mine! Înțeleg foarte bine fascinația exercitată de domnul Didru. Bună, domnule Didru. Numai Didru putea fi în stare. Oh, așadar domnul Didru a încercat să vă convingă că el și cu mine? Da. O cădere în ispită o găsesc cu totul scuzabil. Un falsificator, un monstru. O canalie, o canalie ordinară. O să mi-o plătească. Am să-i rup gâtul. V-a înșelat și pe dumneavoastră. Înșelat, înțeleg că a înșelat pe toată lumea, dar eu sunt acela care s-a făcut de râs. Îmi cer iertare, doamnelor, îl caut pe domnul Didru. Tatăl să-i simte bine, nu poate coborâ. Dar dumneavoastră? Dumneavoastră cine sunteți? Domnul Didru este prieten. În cazul acesta ar fi bine să-l aduceți dumneavoastră încoace, viu sau mort. Da, viu sau mort. Mai bine mort. Vă rog, e de datoria mea să vă avertizez că acest individ este un infractor periculos. Și de ce nu-l arestați? Nu aș vrea cu niciun preț să-l întâlnesc. Vreau să știm ce e cu toată povestea asta murdară, domnule! Îți jur că n-am știut cum nimic! Cum le știuți? Te-ai folosit de domnul Didro! Pentru că te iubesc, Henriette! Pentru că ești laș! Nu. Dacă vrei să-mi faci un copil, te rog! Dar fără ajutorul domnului Didro! Henriette, nu suntem singuri! Mama, te rog! Mie tot una! Bine, n-am făcut absolut nimic! O noapte întreagă am stat singur-singurei! Singur? Într-o suraia! Am stat! Pe ploaie! Te rog, scutește-mă de păi detalii! Păi asta e! Că am stat degeaba! Degeaba? Nu m-am ales cu nimic! Nici cu cel mai mic detaliu! Din respect pentru mama ta! De fapt, ce vrei tu de la mine, a? Știi ceva? Nu mai am nevoie de niciun contract. Vino să te îmbrățișez, copila mea, dragul de venit. Cum a calculat el cu precizie de ceasornic reacțiile noastre? Într-adevăr, cunoaște bine femeile. Domnii se cunosc, vă rog. Monsieur de Bros, Monsieur de Malvern. Încântat. Plăcerea e de partea mea. Ei bine, nu voi pleca. Pot să te convinc că te iubesc, voi reuși. Poți să arunci cu vorbe mari, da, asta poți. Dar asta e tot ce poți. Vai. Unde să fie? Cine? Sunt îngrijorată din pricina lui. Tu ești îngrijorată, iar el își fleacă mâinile, mulțumit de harababura asta pe care a pus-o la cale. Dar cred că se simte ofensat și n-ar trebui. Da, sigur. Ar trebui să-i mulțumim. Da, dar din culmea nerușinată. Dar de ce?
N-a făcut el în așa fel încât totul să se sfârșească cu bine? Fiecare a primit ce și-a dorit. Da. Eu nu. Da. E pur și simplu un parazit. Nu mai trebuie să avem niciun pic de încredere în el. Nu spune chiar. Noi ne-am înșelat pe noi înșine. El nu a făcut decât regia. E un monstru. Și tot noi suntem aceia care îi întindem mâna de fiecare dată. Eh? Asta nu înțeleg eu. Nu înțeleg. Știi, Jacques, ce nu înțeleg eu? Ce fel de om e domnul Diderot ăsta? E un monstru? E filantrop? E bun? E rău? E la fel ca noi, ca noi toți, ca ăștia de aici, ca mine, ca toată lumea. Nu prea înțeleg, drept să spun. Dar dacă tu zici așa... Asta... Ați ascultat Filantropul de Hans Magnus Enzensberger, în românește de Victor Scoradeț, adaptare radiofonică Mihai Lungeanu. Denis Diderot, Virgil Ogășanu, Madame de Chepy, Stella Popescu, Sophie de Vertillac, Irina Mazanitis, Henriette de Vertillac, Delia Narda, Julie Bertrand, Rodica Mandache, Bibi, Victor Prunda, Marie de Beaulieu, Costina Ciuciulică, Philippe Debros, Alexandru Georgescu, François de Conseil, Mihai Bisericanu, Guillaume de Malvert, Mircea Albulescu, Nicolas Surmont, Mihai din Vale, Picard, Eugen Crister, Jacques, Florin Anton, asistența tehnică, Florina Verdeș, regia de studio, Violeta Berbiuc, regia tehnică, Vasile Manta, regia muzicală, George Marcu, regia artistică, Mihai Lungeanu.